Bună ziua, dragii mei! Sunt în cetate. Din această săptămână m-am mutat în noua locație. De câteva luni vă tot spun că mă voi muta. Ei bine, am făcut în sfârșit acest pas și am zis să vă spun unde este locația, pentru că mulți pacienți mă întreabă unde sunt. Vreau să vă dau câteva repere, să știți locația exactă a cabinetului. Ei bine, suntem pe strada Revoluției, sus în cetate. Albaiulienii știu Marea Stradă. De acolo veniți, este partea Spitalul Județean. Veniți către supermarketul Lidl. Avem aici Biserica Sfânta Ecaterina, Părculețul de joacă. Știți, chiar lângă, tot pe această stradă, este clinica de stomatologie a domnului dr. Romcea Marius și vis-a-vis este clinica de oftalmologie a domnului dr. Holhoș Teodor. V-am dat doar câteva puncte de reper ca să ne găsiți. Chiar lângă parculețul de joacă este cabinetul meu. De aici, de pe stradă, se vede, este o pancardă mare cu numele meu, Dr. Vesa, și din punctul meu de vedere este ușor de găsit. Totodată avem multe parcări în zonă și este inclusiv stație de autobuz. În consecință, puteți să ajungeți ușor și în această locație. N-am vrut să fac o deschidere, m-au întrebat toată lumea, prieteni, colegi, dacă fac o deschidere a cabinetului. Ei bine, aceasta este deschiderea oficială a cabinetului meu, această prezentare. Sper să vă placă ce am lucrat în ultimul an. Haideți cu mine să vedem cabinetul! Bine ați venit în cabinetul meu! De peste un an muncesc la el, sper să vă placă, oricum este altceva față de ce a fost în ultimii ani. Mi-am dorit foarte mult să vă ofer și dumneavoastră ca și pacienți un alt spațiu, un alt mediu, mult mai prietenos, mult mai frumos, mai curat. Dar, sincer, și pentru mine și pentru echipa mea ne-am dorit să avem un spațiu frumos, să fim nu chiar ca acasă, dar aproape ca și acasă, pentru că ne petrecem mult mai mult timp aici la cabinet decât cu propriile noastre familii. În consecință, am dorit să investesc în acest cabinet. Aici este recepția, asistentele mele o să vă primească și încercăm să, precum știți, să facem totul pe bază de programare, astfel încât să nu stați prea mult să așteptați. Aici avem sala de tratamente. Mi-am dorit o sală mare. Am dorit de acum încolo să extind un pic serviciile medicale, să facem un pic mai mult față de ce am făcut până acum. Prin contract cu Casa de Sănătate, să știți că am ajuns la maxim de servicii pe care vi le-am oferit, dar medicină de familie nu este doar contractul cu Casa de Sănătate, nu doar aceste servicii. Putem face mult mai multe aici și încet, încet doresc să vă ofer cât mai multe lucruri, servicii medicale la noi, să nu vă plimbați prin diferite cabinete, spitale și așa mai departe. Încă nu este chiar gata, dar minimul necesar este ca să putem porni. Mai trebuie să aduc un pat pentru că vreau să fac multe perfuzii dacă este nevoie, să pot lucra cu mai mulți pacienți odată. Dacă ați observat, la intrare ați văzut că pe panou de prezentare a cabinetului, pe lângă medicină de familie, am scris și podologie. Ei bine, podologia este un domeniu nou, cel puțin la noi în România, încă nu este foarte bine legiferat, este foarte complex. Nu o să fac tot ce înseamnă podologie. Podologia înseamnă îngrijirea piciorului cu probleme medicale, dar încet, încet vreau să mă dezvolt pe această parte. Oricum, medicina de familie va fi prioritară. Aici doar completez problemele pacienților mei ce referă la picioare. Nu doar de picioare, vreau să mă ocup foarte puțin de cosmetică, dar o să vă spun pe parcurs ce vreau să fac.